La prima vedere, Mogoșoaia pare doar unul dintre cele mai frumoase locuri de lângă București. Un parc mare, un lac liniștit, un palat perfect pentru poze, plimbări de duminică și ședințe foto. Dar ăsta nu e doar un loc, un decor frumos, e un loc unde poți afla aproape la pas 300 de ani de istorie românească. Execuții, putere, credință, ruină, renaștere, război, comunism și la final supraviețuire. Noi am venit de multe ori pe lângă Mogoșoaia și de multe ori cred că am venit doar pentru parc sau poate doar pentru liniște, pentru a ne bucura de lac, dar niciodată nu am venit ca să înțelegem cu adevărat istoria acestui loc. Așa că azi nu facem un simplu vlog de plimbare, facem un vlog documentar despre palatul ridicat de Brâncoveanu, salvat de Marta Bibescu și trecut prin tot ce a avut mai greu România în ultimele secole. Și cred că după vlogul ăsta nici voi nu o să mai vedeți Mogoșoaia la fel. Bine ați venit în București, bine ați venit la un nou vlog marca Doi Nămasi.